Astăzi, în cadrul unei ședințe extraordinare, Consiliul Județean Buzău a repartizat pe unități administrativ-teritoriale sumele defalcate din TVA și sumele din cotele din impozitul pe venit pentru echilibrarea bugetelor locale pe anul 2019 și estimativ pe anii 2020-2022 alocate județului. Din cota de 17,5% din impozitul pe venit, la comuna Vadu Pașii au ajuns cei mai mulți bani, 781.000 de lei, în timp ce la Glodeanu Siliștea cei mai puțini, 88.000 de lei. Astăzi, după cum ați văzut, a fost o ședință extraordinară unde noi am repartizat anumite sume către OAT-uri. Vreau să fac precizarea că doar o anumită parte noi am avut la dispoziția Consiliului Județean, 29 de milioane de lei, pe care într-adevăr noi, Consiliul Județean, i-am trimis către unitățile administrativ-teritoriale. Ce se pot face cu acest bani? Sunt cofinanțările la proiecte europene, cofinanțări la o parte dintre ele, sigur că dacă nu poate Consiliul Județean să asigure toate aceste cheltuieli, la programe naționale și așa mai departe, și chiar în caz de necesitate se pot folosi și pentru cheltuieli, să spunem, curente. După, dacă ați observat, eu pot să vă spun că bugetul județului Buzău este de 326 de milioane, ce vreau eu să vă spun. Și eu aș putea să fiu nemulțumit, dar dacă sunt sau nu sunt nemulțumit, practic în momentul ăsta nu mai are importanță. Trebuie să facem în așa fel încât să putem să ne descurcăm cu acest buget. Eu cred și mă refer strict la Consiliul Județean, cu siguranță ne vom descurca. Fac o precizare, acest buget este fără banii care ar putea să vină și vor veni, eu mă refer strict la județul, la Consiliul Județean, fonduri europene, Programul Național de Dezvoltare Locală, deci fonduri naționale. Anul acesta, municipiile Buzău și Râmnicu Sărat au primit câte 1.300.000 de lei. Municipiul Buzău a primit 1.300.000 de lei, deci 13 milioane bani vechi, municipiul Râmnicu Sărat 1.300.000, deci aceea sumă. Orașele au primit 400.000, deci 4 miliarde de bani vechi. Comunitățile au primit câte 300.000, asta înseamnă 3 miliarde de bani vechi. Restul, la celelalte două subpuncte, practic noi doar am luat act conform legii bugetului, nu se puteau face modificări. Tot astăzi s-a repartizat în bugetul propriu al județului suma de aproximativ 16 milioane de lei, reprezentând sume defalcate din TVA pentru finanțarea cheltuielilor privind drumurile județene în anul 2019.